În acest episod vom discuta despre secretele unei memorii mai puternice și mai ascuțite. Voi prezenta câteva metode simple și eficiente pentru a îmbunătăți memoria, lucru care aduce multiple avantaje atât în plan profesional cât și educațional. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă urez bun venit la un nou videoclip pe canalul meu de YouTube, locul în care veți putea descoperi o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Vă încurajez să vă abonați pentru a fi la curent cu viitoarele postări. Nu uitați să apăsați butonul de like și să distribuiți acest video și altor persoane, astfel încât, prin aceste informații, să putem fi de folos la cât mai mulți. Primul pas pentru o memorie mai bună începe cu ceea ce introducem în corpul nostru, adică alimentația. O dietă echilibrată, bogată în acizi grași omega-3, antioxidanți și vitamine, hrănește creierul și îl menține alert. Sursele bune de acizi grași omega-3 includ peștele gras, cum ar fi somonul, macroul, sardinele, tonul și heringul, care sunt excelente pentru EPA și DHA. De asemenea, puteți opta pentru suplimente de ulei de pește sau ulei de krill concentrate în EPA și DHA. Semințele de in și uleiul de in reprezintă surse vegetale excelente de acid alfa-linolenic, ALA, care este un alt tip de omega-3 pe care organismul îl poate transforma în EPA și DHA. Trebuie să fim atenți când folosim ulei de in, deoarece devine toxic prin încălzire. Acesta trebuie să fie obținut prin presare la rece și păstrat în sticle de culoare închisă, ferite de expunerea la oxigen și la lumină. Nucile, în special nucile pecan, conțin acid alfa-linolenic, ALA, un tip de omega-3. Semințele de chia sunt bogate în ALA omega-3 și pot fi adăugate în smoothie sau iaurturi sau alte preparate. Alături de nuci, ulei de in și semințele de chia, algele marine pot fi o bună sursă de DHA, în special pentru cei care sunt vegani și evită peștele sau produsele animale. Aș menționa aici și consumul de ouă, care de asemenea conțin omega-3. Un alt element important care ajută la îmbunătățirea memoriei sunt antioxidanții. Aceștia abundă în fructele de pădure, precum mure, smeură, afine, coacăze, căpșuni, dar și în lămâi, portocale, grapefruit, mandarine, care sunt bogate în vitamina C. Legumele cu nivel mare de antioxidanți sunt cele cu frunze verzi, în special spanacul, kale, varză, brocoli și ciardul suedez. Antioxidanții abundă și în legumele colorate, precum morcovii, roșiile, ardei grași, sfecla roșie, dar și în fructele cu coajă roșie și violetă, precum strugurii roșii, strugurii negri sau fructele de acai. Mai găsim o mulțime de antioxidanți în uleiul de măsline extra virgin presat la rece și în condimente precum scorțișoară și turmeric și sunt prezenți în cantități mari și în ciocolata neagră, anghinare, ceaiul verde și apa alcalină ionică. Ca și suplimente care îmbunătățesc memoria și activitatea creierului, aș putea să vă amintesc vitamina D și pentru o mai bună absorție se poate folosi vitamina D3 împreună cu K2, MK7, MK4. Eu începând cu anul 2018 am început să folosesc vitamina D3 în formă uscată și nu uleioasă, care se topește în gură și care are 250 de micrograme. Mare atenție, vorbesc de 250 micrograme și nu miligrame, adică de 1000 de ori mai puțin decât ar fi 250 de miligrame. Pe aceste cutii mai este marcat 10.000 de unități internaționale. Din nou, să nu le confundați cu vitamina D3, care are doar 1000 de unități internaționale și care sunt extrem de slabe. Un alt supliment important pentru memorie pe care îl folosesc zilnic este vitamina B12, despre care am vorbit într-un episod precedent. Episod de unde puteți să aflați ce tip de vitamina B12 să folosiți, ce concentrație și ce dozaj zilnic se poate folosi, dar și ce beneficii putem să aducem sănătății noastre prin suplimentarea cu vitamina B12. Iar acum nu mai intru în aceste detalii. Vitaminele B1, B6, B9 și B3 sunt esențiale pentru buna funcționare a creierului și pot ajuta la prevenirea deteriorării cognitive. Vitamina E este un puternic antioxidant ce ajută la protejarea celulelor creierului, însă mare atenție ce tip de vitamina E folosiți. Vă recomand să urmăriți videoul pe care l-am postat despre vitamina E. Alte suplimente excelente pentru creier și memorie sunt lecitina și fosfatidilcolina, care conțin colină. Aceasta se mai găsește în alimentele precum ouăle și soia și colina este utilizată de organism pentru a produce acetilcolina, un neurotransmițător esențial pentru memorie și pentru funcția cognitivă. Extrasul de ginkgo biloba
poate îmbunătăți memoria și funcția cognitivă. Pentru cei care locuiți în America, puteți să găsiți o mulțime de pomi de ginkgo biloba, pentru că aici sunt folosiți ca plante ornamentale datorită frunzelor cu o formă unică și interesantă pe care le au. Chiar mâine am să merg să adun frunze de ginkgo biloba, înainte de a veni perioada rece, când acestea își vor schimba culoarea. Ieri am observat că încă erau de un verde intens. Nu putem să încheiem categoria suplimentelor pentru memorie fără a aminti suplimentele nootropice, cunoscute sub denumirea de medicamente inteligente, utilizate pentru îmbunătățirea funcției cognitive și care sunt folosite adesea de studenți în perioada examenelor. Unul dintre cele mai cunoscute nootropice este piracetamul, acesta având cele mai multe studii clinice până în acest moment. În Statele Unite nu este nevoie de prescripție medicală pentru a cumpăra nootropice, precum piracetamul și altele. În anii 2008-2009 am folosit și experimentat suplimentarea cu diferite nootropics, dar nu am să detaliez aici, ci poate într-un episod viitor. Tot la această categorie de racetamuri vreau să menționez și variante mult mai moderne precum oxiracetam, aniracetam, fenilpiracetam și în mod intenționat am lăsat la urmă pe cel mai puternic pentru că cei din urmă vor fi cei dintâi, nu? Și anume Noopept, care este considerat a fi cel mai puternic racetam și care poate avea efecte cognitive puternice, inclusiv îmbunătățirea memoriei și a concentrării. Am amintit la început dieta și diferitele suplimente care îmbunătățesc memoria, iar acum am să amintesc de un alt lucru important care ajută la menținerea îmbunătățirii memoriei și anume exercițiile fizice, deoarece acestea cresc fluxul de oxigen către creier. Aș menționa aici exerciții aerobice, joggingul și notul în special, dar și antrenamentele de forță sunt de asemenea excelente pentru îmbunătățirea sănătății generale a creierului. În cea de-a 4-a categorie de elemente care îmbunătățesc memoria ar fi activitățile mentale, precum jocuri care solicită și exersează mintea, de genul sudoku sau șahul și alte jocuri similare care pun la încercare creierul. Tot aici am să menționez activitățile mentale, cum ar fi însușirea unor abilități noi sau învățarea de limbi străine. Spre exemplu, putem să învățăm să cântăm la un instrument muzical sau, de ce nu, să ne implicăm într-un nou hobby. În al 5-lea rând, pentru îmbunătățirea memoriei, aș menționa importanța calității somnului. Asigurați-vă că dormiți 7-9 ore pe noapte și că nu aveți probleme de respirație în timpul nopții sau sfărăit intens care poate duce la blocarea căilor respiratorii și la o scădere a nivelului oxigenării pe timpul nopții. În această direcție se pot face teste la spital, unde se măsoară nivelul de oxigen pe întreaga durată a nopții sau, mai nou, chiar cu un simplu smartwatch, se poate monitoriza nivelul de oxigen în sânge și stagiile de somn pe întreg parcursul nopții și vă pot afișa câte ore ați dormit, în realitate și câte ore ați stat în stare de veche sau, efectiv, de-a dreptul treji. Temperatura în timpul nopții ar trebui să fie cu cel puțin 2 grade mai scăzută decât în timpul zilei, lucru care s-a dovedit a avea un impact pozitiv semnificativ în calitatea somnului. Somnul este crucial pentru consolidarea memoriei și, din păcate, de-a lungul anilor am falimentat la acest capitol. Studiile făcute de McGall și Cahill și multe alte laboratoare de cercetare din Statele Unite au arătat că un protocol ideal pentru a învăța mai rapid și pentru a reține mai bine ceea ce am învățat ar fi prin implementarea a scurte episoade de somn, naps, de 10 până la 30 de minute după ce am terminat de învățat și astfel creierul va reuși să facă o defragmentare a informațiilor stocate, dacă pot să împrumut un termen din lumea computerelor, și să facă o reconfigurare a circuitelor neuronale. Aceste scurte perioade de somn implementate după o activitate de învățare aduc o substanțială îmbunătățire în capacitatea de a memora și de a reproduce mai bine ceea ce am învățat. Practic, aceste scurte sieste îmbunătățesc rata de a învăța, însă ele nu exclud necesitatea somnului de calitate din timpul nopții. Nu este necesar ca acestea să fie neapărat luate imediat după ce am învățat, ci pot fi și după 30 de minute sau chiar după 2 ore de învățare și au aceleași rezultate. De asemenea, o ușoară creștere a adrenalinei după ce procesul de învățare și repetare s-a încheiat ajută la o mai bună memorare și această simulare a producției de adrenalină se
poate face prin folosirea ceaiurilor cu conținut de cofeină sau a cafelei, însă pentru cei care din anumite motive nu vor să consume cofeină, fie că le dă palpitații la inimă sau stări de anxietate, vor putea să folosească și alte metode precum folosirea dușurilor alternative reci-calde, despre care am făcut un video și pe care dacă nu l-ați văzut vă invit să-l urmăriți, deoarece aceste practici aduc numeroase beneficii sănătății. Dr. Craig Haller, profesor la Departamentul de Biologie la Universitatea Stanford din Statele Unite, prezenta în urma studiilor făcute în cadrul universității că aceste alternanțe de dușuri reci-calde ajută la eliberarea epinefrinei și a dopaminei, efect care de asemenea stimulează capacitatea de a învăța și de a memora mult mai bine. Ce trebuie să reținem? Aceste dușuri trebuie făcute după ce am învățat și nu înainte. Este bine cunoscut că orice substanțe care reduc epinefrina și adrenalina reduc și capacitatea de a memora și de a învăța. De asemenea, alfa-GPC ajută la fixarea informațiilor memorate. În al 6-lea rând, pentru îmbunătățirea memoriei este imperios necesară gestionarea stresului. Stresul cronic poate afecta memoria și capacitatea de concentrare. Dacă avem un job foarte stresant, probabil că un prim lucru important pe care noi putem să-l facem pentru sănătatea noastră ar fi să căutăm alt job. Orice activitate care pune stres în mod constant pe noi și de care ne putem debarasa ar trebui abandonată cât mai urgent. Stresul pune presiune pe întreg organismul și acumulează și cauzează multiple dereglări în buna funcționare și balanța sănătății. Exercițiile de respirație pot fi de asemenea de real ajutor pentru reducerea stresului și un astfel de exercițiu l-am postat la finalul videoului intitulat Cum să scad tensiunea în 10 minute fără medicamente. Practicarea gratitudinii este benefică pentru reducerea stresului și acest lucru poate fi obținut prin concentrarea asupra lucrurilor pentru care sunteți recunoscători că le aveți sau că le puteți face. Practicarea recunoștinței și a bucuriei pentru lucrurile simple pe care le avem poate îmbunătăți starea de spirit și memoria. De asemenea, s-a descoperit că timpul petrecut în rugăciune reduce considerabil stresul, care adesea poate afecta memoria și funcția cognitivă. Rugăciunea este o armă extraordinară la îndemâna oricui împotriva stresului și a depresiei și a anxietății și este bine cunoscut faptul că stresul, depresia și anxietatea contribuie la probleme cognitive și de memorie. Pentru a avea o bună memorie este importantă socializarea, deoarece este cunoscut faptul că interacțiunile sociale regulate stimulează creierul și îmbunătățesc funcțiile cognitive. Menținerea relațiilor sociale sănătoase poate contribui semnificativ la menținerea memoriei și la reducerea incidenței depresiei. La o mare majoritate a oamenilor, după vârsta de 45 de ani, apare tendința de plafonare caracterizată de lipsa preocupării de a mai învăța și citi. Adesea, după această vârstă, apare frica de nou și de schimbare, chiar dacă schimbarea aduce o ușurare în anumite activități. După această vârstă, persoanele tind să devină consumatoare de știri sau de entertainment și refuză inconștient activitățile care pun mintea la contribuție, precum citirea unor cărți sau rezolvarea unor probleme sau jocuri precum cele amintite, activități care solicită memoria, atenția și capacitatea de învățare. Continuarea învățării prin participare la cursuri, explorarea de subiecte noi și lectură mențin creierul angajat și previn declinul memoriei. Este important să ne acordăm timp pentru relaxare și odihnă mentală, deoarece supraîncărcarea creierului cu informații în mod constant poate afecta memoria. Apa și hidratarea corespunzătoare joacă un rol important în menținerea și îmbunătățirea capacității de memorare. Atunci când suntem deshidratați, este mult mai greu să ne focalizăm și să rămânem atenți. Creierul este sensibil la deshidratare, acesta având un conținut de 80% apă. O pierdere aparent nesemnificativă de doar 2% din cantitatea fluidelor din creier va duce la deficiențe de focalizare și chiar la pierderi de memorie pe scurtă durată. Abundența zahărului, a fructozei și a carbohidraților în general afectează capacitatea de a memora. Unele studii medicale arată că abundența fructozei în dietă încetinește funcționarea creierului și abilitatea acestuia de a memora, deoarece excesul de zahăr distruge neuronii din creier. În ultimii ani, oamenii de știință au accentuat tot mai mult pericolul pe care îl aduce zahărul adăugat în băuturile răcoritoare, condimente, sosuri, prăjituri și diverse produse alimentare pentru copii. Așa
Așadar, e bine să stăm departe de zahăr și de tot ceea ce conține zahăr pentru a preveni declinul prematur al memoriei. S-a descoperit că atunci când pictăm, desenăm sau creăm artă ce implică creativitatea, activitatea creierului este îmbunătățită și îmbătrânirea acestuia va fi semnificativ redusă. Acest lucru a fost observat într-un studiu făcut în Statele Unite pe adulți cu vârsta între 62 și 70 de ani. Acesta este un timp bun în care puteți să dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut acest lucru până acum și urmează să facem un scurt rezumat al lucrurilor pe care le-am prezentat în acest episod. Așadar, haideți să recapitulăm pe scurt ce ajută la îmbunătățirea memoriei. Alimentele cu omega-3 și vitaminele B1, B6, B3, B9, B12, D, K, C, E, lecitina și fosfatidilcolina, ginkgo biloba și uleiul de pește bogat în omega-3 cu DHA și EPA concentrat, uleiul de in, semințele de chia și nucile pecan care pot fi o excelentă sursă de ALA omega-3, antioxidanții care îmi protejează creierul de îmbătrânirea prematură și abundă în smeu, rafine, coacăze, căpșuni, lămâi, portocale, grapefruit, mandarine, struguri roșii și negri, spanac, kale, varză, brocoli, chard, morcovi, roșii, ardei grași și sfeclă și nutropicele pentru memorie, cum sunt piracetamul, oxiracetamul, aniracetamul, iar cel mai puternic NoPep. Șahul, sudoku, limbile străine, pictura și desenul îmbunătățesc memoria. Dormiți 7 până la 9 ore pe noapte, plus sieste de 10-30 de minute în timpul zilei dacă puteți. Exercițiile fizice de respirație, eliminarea stresului sunt extrem de importante pentru memorie. Gratitudinea, recunoștința, bucuria, rugăciunea îmbunătățesc memoria. Hidratarea e importantă în funcționarea creierului, iar zahărul reduce capacitatea cognitivă și scade puterea de a memora. Vă mulțumesc pentru atenție, răbdare, comentarii, likes. Nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți încă abonați și să lăsați comentarii cu sugestii, descoperiri și lucruri ce v-ar interesa să le abordez în emisiuni viitoare. Distribuiți și la alți prieteni care credeți că ar putea beneficia în urma vizionării. Vă salut și Dumnezeu să vă țină sănătoși, dragilor! Pe curând!